Bună ziua toată lumea! Astăzi mă voi juca Minecraft Pocket Edition. Un review. Prima dată. Ce este nou? Ușile. Și trap. Prima ușă se numește Spruce. Din Spruce. A doua ușă din Birch. A treia ușă este din Jungle. A treia ușă este din Acacia. A patra ușă este din Dark, lemn negru. Și ultima ușă este din fier. Și trapa de iron. Lucrurile din fier trebuie dat cu lever sau buton să le deschizi. Al doilea lucru. Trapez chest și chestul. Redstone-ul mai e purii, lever-ul, redstone lamp și redstone torch. Trapez chestul arată așa. Și chestul normal arată așa. Trapez chestul nu se poate combina cu alte trapez chesturi. Însă un chest normal se poate combina. Redstone-ul poți să-l pui pe jos. Lever-ul poți să pui jos și să-l dai. Se poate folosi la uși de fier și la uși normale. Și la un trapez la din asta de fier. Redstone lamp. Este o lampă din redstone. Poate fi pusă cu un redstone torch sau cu un lever. Și cu redstone torch nu poți să deschizi ușile. Ai trepările din fier. Și acum presurile, pres de lemn, de stone, de aur, de iron și butoane. Ce poți să faci cu
presurile. Să deschizi jos sau să închizi jos. Și de fier și oarecare. Butoanele. La fel, poți să deschizi jos și să închizi și să deschizi jos. Oarecare butoane. Nu contează dacă este de lemn sau de fier, de piatră. Și este de licență. O să poți vedea, se aprinde la lumină și poți să dai când vrei să fie noapte. O să dau la noapte să se aprindă. Am spawnat un rebiț. Uitați ce iepuraș, cum arată. Mititei. Și mai este un lucru. Poți să pui string pe jos și capcane să faci. O să iau un bloc oarecare. Prima dată puneți așa. Acum puneți locurile astea. Și așa. O să vă arăt o capcană ușoară. Hitul de la mine. Și găsește o mină. Prima dată găsești o mină și vezi diamond. Te duci la el și explodează TNT-ul. Nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe și pe data viitoare.